pace și bună dimineața, dragi frați și surori din Biserica lui Hristos, Metanoia. Vă spunem și în dimineața asta un bun venit tuturor și mă bucur că sunteți în casa Domnului. Ne bucurăm cu toții că suntem aici. Cum sunteți? Liniștiți? Agitați? Triști? Veseli? Încurajați? Sau cu corăbile la mal? Cred că nu greșesc dacă presupun că suntem aici din fiecare categorie. Și cred că nu greșesc dacă presupun că cu toții avem nevoie de liniștea pe care ne poate da Domnul nostru Iisus Hristos și de pacea Lui. În dimineața asta vrem să cântăm despre El. Vrem să cântăm despre Domnul nostru Iisus Hristos. Cel care a făcut atâtea minuni când a fost pe pământ. Miracole. Cel care a făcut cea mai mare minune în viețile multora dintre noi. Și ne rugăm ca minunea asta să se întâmple în viețile fiecăruia dintre noi. Minunea răscumpărării, minunea mântuirii. În dimineața asta vrem să ne liniștim inimile pentru început. Mai încolo vrem să ne înveselim puțin. Și haideți să ne ridicăm și să lăsăm Duhul cel Sfânt să ne liniștească inimile prin următoarea cântare. Yeah.
Mulțumim, Doamne, că e așa de bine în Tine. Mulțumim pentru pacea pe care Tu ne-o dai. Mulțumim pentru minunea care ai făcut-o în viața noastră, minunea răscumpărării. Mulțumim, Doamne, că avem bucurie din pricina Ta. Și Te rog, Doamne, lasă să se vadă bucuria asta pe inimile noastre, pe vocile noastre, pe cântările pe care ți le aducem înaintea Ta. Amin. Bucurați-vă în Domnul totdeauna, iarăși zic, bucurați-vă. Domnul să ne ajute să fim bucuroși și dacă El e viu în inimile noastre, nu se poate să nu fim bucuroși. Și așa cum ne îndemna și fratele Bartoș, acum câteva săptămâni, lăsați și corpul dumneavoastră să se închine și să vină plin de bucurie în fața Domnului. Amin? Că El e viu în viețile noastre. O să continuăm să cântăm despre Domnul nostru și la următoarea melodie avem o mică surpriză. În mod normal aș fi zis că e o surpriză pentru partea dreaptă, dar acum ne-am amestecat puțin și o să fie o surpriză pentru mai mulți și din partea dreaptă și din partea stângă. Pentru cei mai mulți din partea stângă probabil va fi un mic moment nostalgic. Cred că știți că în biserica noastră avem o grămadă de talente ascunse.
Și încetul cu încetul încercăm să le dezgropăm. Și în dimineața asta o să avem aici doi frați. Frații Bodri senior, care o să ne încânte la niște instrumente care în biserica noastră nu prea au apărut. De fapt, nu au apărut, cred că, niciodată. Dar, încă o dată, cei din partea stângă, probabil că o să-și aducă aminte cu nostalgie de ele. Îi invit aici și hai să-i încurajăm. Și încă o surpriză, îl invităm și pe fratele Emil să vină cu noi aici în față. Că știu că e o cântare care îi place foarte mult. Și o altă surpriză și sper să nu rămâneți surprindeți. Astăzi programul va fi puțin diferit, așa că după ce cântăm această cântare, fratele Emil va rămâne aici și vom asculta cuvântul Domnului. Rămânem ridicați să citim cuvântul Domnului.
Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 14. Vom citi de la versetul 1 până la versetul 18. Faptele Apostolilor, capitolul 14. În Iconia, Pavel și Barnaba au intrat în sinagoga iudeilor și au vorbit în așa fel că o mare mulțime de iudei și de greci au crezut. Dar iudeii care n-au crezut au întărâtat și au răzvrătit sufletele neamurilor împotriva fraților. Totuși au rămas destul de multă vreme în Iconia și vorbeau cu îndrăzneală în Domnul, care adeverea cuvântul privitor la harul său și îngăduia să se facă semne și minuni prin mâinile lor. Mulțimea din cetate s-a dezbinat. Unii erau cu iudeii, alții cu apostolii. Neamurile și iudeii, în învoire cu mai mari lor, s-au pus în mișcare ca să-i batjocorească și să-i ucidă cu pietre. Pavel și Barnaba au înțeles lucrul acesta și au fugit în cetățile Licaoniei, Listra și Derbe, și în ținutul din prejur. Și-au propovăduit Evanghelia acolo. În Listra era un om neputincios de picioare, olog din naștere, care nu umblase niciodată. El ședea jos și asculta pe Pavel când vorbea. Pavel s-a uitat țintă la el și fiindcă a văzut că are credință ca să fie tămăduit, a zis cu glas tare: scoală-te drept în picioare! Și el s-a sculat dintr-o săritură și a început să umble. La vederea celor făcute de Pavel, noroadele și-au ridicat glasul și au zis în limba licaoniană: zeii s-au coborât la noi în chip omenesc. Pe Barnaba îl numeau Jupiter, iar pe Pavel Mercur, pentru că mânuia cuvântul. Preotul lui Jupiter, al cărui templu era la intrarea cetății, a adus tauri și cununi înaintea porților și voia să le aducă jertfă împreună cu noroadele. Apostolii Barnaba și Pavel, când au auzit lucrul acesta, și-au rupt hainele, au sărit în mijlocul norodului și au strigat: oamenilor, de ce faceți lucrul acesta? Și noi suntem oameni de aceeași fire cu voi. Noi vă aducem o veste bună, ca să vă întoarceți de la aceste lucruri deșarte la Dumnezeul cel viu, care a făcut cerul, pământul și marea și tot ce este în ele. El în veacurile trecute a lăsat pe toate neamurile să umble pe căile lor, măcar că, drept vorbind, nu s-a lăsat fără mărturie, întrucât v-a făcut bine, a trimis ploi din ceri și timpul roditoare v-a dat hrană din belșug și v-a umplut inimile de bucurie. Abia au putut să împiedice cu vorbele acestea pe noroade să le aducă jertfă. Acesta este cuvântul lui Dumnezeu și Domnul să binecuvinteze acest cuvânt. Doamne, te rugăm să folosești acest cuvânt sfânt pentru cercetarea noastră. Binecuvintează mințile noastre cu stare, cu atitudine de ascultare, să ne putem concentra la adevărul cuvântului Tău. Duhul Tău să fie liber să lucreze, noi să fim gata să ne lăsăm transformați, pentru că n-am venit aici să ne justificăm prejudecățile, ci am venit aici ca să ne lăsăm schimbați de Duhul Tău. De aceea te rugăm să lucrezi în toată libertatea, suntem gata să te ascultăm. În numele Domnului Hristos ne-am rugat și în puterea Duhului Sfânt. Amin. Vă rog să ocupați locul. Vă salut și eu în numele Domnului pe toți. Primit salutări din partea multor biserici pe care le-am vizitat în ultima perioadă,
iarna e vara sufletului. Am fost să slujesc în multe părți din țară, de la toți aceste biserici, la frați, surori, la colegii, profesori de la București, primit salutări. Schimbăm astăzi puțin agenda acestei dimineți, pentru că suntem o biserică care nu se uită la ceas. Nu? Suntem o biserică care e mânată de Duhul Domnului, nu de programe, de relații, nu de programe. Și pentru că am fost invitat în această dimineață să slujesc și la Biserica Dragostea din Pârneava, singura variantă era să slujesc cu cuvântul întâi aici și apoi să slujesc, să mă duc dincolo cât mai repede. Veți rămâne însă pe mâini bune aici. M-am uitat peste program, e foarte încărcat, avem și binecuvântare și alte slujiri. Rugați-vă și pentru mine, din când în când, așa, când vă amintiți. Sunt la capătul unei viroze de câteva zile, era să anulez tot, dar Dumnezeu a făcut un mic miracol. Știți? Despre miracole vorbim astăzi. Noi ne-am obișnuit deja să atribuim orice lucrare neînțeleasă de noi lui Dumnezeu, care face miracole. Ce nu pricepem e un miracol, nu? Iei examenul, n-ai învățat, e miracol. Credeai că nu o să mai ai benzină în rezervor, totuși ajungi la destinație, e un miracol. Dar așa ne-am obișnuit, să vedem miracol peste tot. Nu e rău asta. Deci, e un miracol să nu sune telefonul în timpul... dar uite că sună. Zic ieri, nici n-am participat la forumul Dialogos din pricina bolii, dar ne-am revenit încet. Asta nu e un miracol. A fost soția mea care m-a ajutat, m-a îngrijit. A fost medicamentele și găciunile. Și ele sunt parte acolo a scenariului. După masă de la 4 voi fi la Bocșa la o întâlnire de tineret și seara la 6 la Timișoara la o altă întâlnire, slujire. Deci am 4 slujbe astăzi. Miracol ar fi ca să fiu întreg la sfârșitul acestei zile. V-aș ruga, dacă se poate, să aveți grijă de copii, ne putem concentra la Cuvântul lui Dumnezeu. Știm că sunteți musafiri unii, dar e casa Domnului aici. Și toți respectăm rânduiala în casa Domnului. Astăzi despre miracole, în Cartea Faptele Apostolilor, mi-am dat seama că această temă este foarte grea. Deși am mai predicat de aici, m-am adâncit așa în cartea aceasta, Cartea Faptele Apostolilor, o carte istorică, singura care ne dă detalii despre cum trăia biserica primară, dacă tot vrem să fim ca primii creștini. Eu nu m-am rugat des pentru asta și nici să experimentez ce au experimentat primii creștini, pentru că experiențele lor au fost unice, de nerepetat. Chiar și anumite miracole care au avut loc în această perioadă de câțiva zeci de ani, nu se pot repeta. Deși credem că Dumnezeu e Dumnezeu minunilor. Da? Și Dumnezeu face miracole. Și o să vedem cum. Totuși, există miracole irepetabile. De exemplu, ziua cincizecimii, nu? Ziua în care s-a coborât Duhul lui Dumnezeu. E un eveniment istoric irepetabil. Deci a cânta dă-ne rusalii, mai dă-ne rusalii, e greșit. Teologic n-are sens. Știu că sensul este să experimentăm puterea Duhului. Da, dacă când una înțelege alta, atunci poți cânta o astfel de cântare. Dar
Nu, istoric, strict vorbind, nu poți repeta un eveniment istoric care a însemnat începerea bisericii, nașterea bisericii. Deci, și anumite, și alte miracole, de exemplu, miracolele învierii, care au avut loc și în perioada Domnului Iisus Hristos și în perioada apostolilor. Vezi cazul Tabita, Eutich. Deci, puterea lui Dumnezeu a lucrat atunci într-un mod excepțional. Nu ni se cere, nu este niciun text biblic care să ne învețe că toate miracolele trebuie să fie repetate, toate miracolele care le citim în Faptele Apostolilor, că sunt o normă pentru creștini. Nu neapărat, nu. Norma pentru creștini e în altă parte. Norma este în dragoste, la dragoste, la sfințenie, la, știu eu, evlavie, la moralitate, la iertare. Acolo trebuie să căutăm norme. Acolo sunt. Dar cât privește miracolele, nu găsim nicăieri. În nicio epistolă apostolilor, căutați aceste miracole. Exact la fel să fie. Nu. Și chiar și darurile duhovnicești, când se vorbește despre ele în Corinteni, în special Romani, ele sunt pomenite acolo pentru că apostolul corecta un abuz, niște extreme care se petreceau în biserica din Corint, să zicem. Deci nu erau normative. Nu. Și atunci, ce rol au aceste miracole în Cartea Faptele Apostolilor? E foarte greu astăzi să vorbești despre miracole, chiar folosindu-ne de textul biblic, pentru că s-a abuzat foarte mult de miracole. Uneori s-a dus la ridicol. S-a creat multă confuzie. Dacă vă uitați pe internet și veți găsi filme din diverse întâlniri, mai ales carismatice, cu unii care pretind că au fac miracole, te apucă stânjeneala. Nici nu te uiți. Nu te poți identifica cu așa ceva, pentru că e clar un abuz, ceva nenatural, ceva nu e în regulă acolo. Îți spune Duhul tău, nu trebuie să citești pentru asta. În contextul nostru, însă trebuie să vorbim despre miracole, pentru că Biblia vorbește despre ele, mai ales prima biserică, a avut parte de multe miracole. În ghidul pentru studiu veți găsi o listă de miracole în biserica primară. Vindecarea ologului, darul descoperirii în cazul Ananiei și Safirei, vindecare prin umbra trupului. Am dat și o explicație acolo cam cum se interpretează asta. Umbra în sensul că e aproape metaforică, influența personalității apostolului plină de Duhul lui Dumnezeu făcea ca să cineva să fie cucerit sau cercetat de Duhul Sfânt, Duhul Curat, Duhul Bun și să alunge duhurile rele. Apoi, orbirea și vindecarea de orbire, da? Vindecarea paraliticului Enea, învierea Tabitei și a lui Eutich, vindecarea ologului, alungarea demonilor, vindecarea bolnavilor prin basmale și șorțuri, ca elemente materiale intermediare. Ce rol au ele? Că și astăzi unii încearcă să facă la fel. Vindecarea tatălui lui Publius, eliberarea de închisoare a apostolilor, protecția miraculoasă și apoi vindecarea unui oarecare mușcat de năpârcă. Deci, avem o categorie așa foarte variată de vindecări, învieri, exorcizări, intervenții angelice, da, Îngerul Domnului era mereu, da, era la lucru acolo, avea mult de lucru în perioada aia. Semne profetice, manifestări în forță a lucrării lui Dumnezeu. Și diversitatea aceasta ne arată cât de normal era pentru biserica primară să asiste la astfel de intervenții dumnezeiești.
În acest context, ce este un miracol? Da. Cum îl definim miracolul? Biblia, să știți că folosește mai mulți termeni, uitați chiar în textul nostru, în Fapte 14, versetul 3, și aș vrea să vi-l citesc din nou, spune despre apostol că au rămas destul de multă vreme în Iconia, o anumită regiune, și vorbeau cu îndrăzneală în Domnul, care adeverea. Deci, predicatorii de atunci, da, vesteau cuvântul și spune că acest cuvânt era adeverit, adică confirmat, da, ștampilat, autentificat. Și de ce? De semne și minuni. Dumnezeu îngăduia să se facă semne și minuni prin mâinile lor. Deci scopul principal al apostolilor n-a fost să facă minuni, ci să predice. Scopul lor era să predice cuvântul. Semnele și minunile însoțeau, adevereau lucrarea de predicare a cuvântului. Asta e foarte important. Și voi reveni. Dar termenii folosiți aici și nu numai aici, în alte părți, sunt aceiași pe care îi folosește și apostolul Petru în predica lui din Fapte 2:22, unde citim că, vorbind despre Iisus Hristos, om adeverit de Dumnezeu înaintea voastră prin minuni, semne și lucrări pline de putere. Cei trei termeni sunt adesea folosiți. Chiar se vorbește mai târziu în epistole despre cei trei termeni, despre semn, despre minune și lucrare plină de putere, ca fiind elementele specifice apostolilor, lucrării apostolilor. Care sunt cei trei termeni? Semnul, semeion, în limba greacă, deci erau semne. Semnul indică ceva, adică te duce la o semnificație. Dumnezeu făcea semne, dădea semne, ca mintea ascultătorilor să meargă înspre un adevăr, da? Să confirme un adevăr. Sau pentru minune se folosește cuvântul teras, sau pentru minuni, teras. Care, ce înseamnă? Minunea înseamnă ceva ce provoacă uimire. Dar cel mai des termen folosit pentru lucrările miraculoase este dynamis, sau dunamis, în limba greacă, care, deja sesizați, se referă la o putere, nu? La o putere divină, la o intervenție a lui Dumnezeu în lumea noastră, da? Într-un mod aparte. Ei, aceasta, despre asta e vorba aici. Semne, minuni, puteri descriu miracolele. Ce sunt așadar miracolele? Vine din limba latină, dar miraculum poate însemna un semn, poate fi un semn, poate fi ceva care te uimește și poate fi o lucrare plină de putere, neașteptată, da? În lumea ta, în lumea noastră. Deci ele, miracolele, sunt expresii ale puterii divine. Sunt acte vizibile, extraordinare, ale puterii lui Dumnezeu în noi, printre noi. Sunt expresii ale activității harice a divinității. Ele nu pot fi explicate natural ca celelalte evenimente. În C.S. Lewis, când vorbea despre minuni, vorbea despre intersecție. Lumea de sus intersectează lumea noastră. Din când în când. Acestea sunt lucrări miraculoase. Dumnezeu decide, nu noi. El decide când aceste semne, miracole, minuni să aibă loc. Dumnezeu interferează cu natura noastră în moduri diferite. Sigur, atunci când noi ne uităm la ele, vedem că sunt evenimente care încalcă ceva ce noi cunoaștem despre natură. Dar cât știm noi despre natura asta? Adică noi ne lăudăm că nu putem explica anumite lucruri pentru că
nu le putem nu le-am mai văzut. Sigur că cunoștința noastră este foarte foarte puțină în universul acesta. Noi descoperim mereu legi în univers pe care nu le-au știut omenirea acum 100 de ani sau acum 50 de ani sau acum 20 de ani. Ele când erau privite acum 20, 100 de ani, 1000 de ani, erau considerate miracole. Ei, după ce ai descoperit legea aceea din univers, nu mai e miracol. Este o lege normală, o lege care zici, face parte, normal, era normal, era acolo. Da, asta facem noi. Noi redescoperim sau descoperim legi care erau deja acolo. Deci miracolul nu e chiar așa miraculos. Nu? Miracolul face excepție de la anumite legi ale naturii, dar pe moment unele nu le poți explica. Cred că Dumnezeu uneori suspendă anumite legi naturale. Alteori Dumnezeu adaugă niște legi noi în cunoștința noastră și poate alteori face ceva contrar acestor legi. Toate acestea pot fi încadrate drept miracole. Depinde cum te poziționezi, știți, când, să zicem, luăm cazul unui iluzionist care îți face niște magii, spui tu, da? Îți ascunde cărți sau biluțe sau nu știu ce, îți scoate porumbei brusc, așa, nu? Eram tentat, apropo, dimineața asta să vorbesc cu un iluzionist, să vină să vă fac o demonstrație aici, dar cine știe cum aș fi fost interpretat. Însă asta e ideea, un iluzionist îți creează iluzia că ceea ce face este miraculos, dar el știe niște legi pe care tu nu le știi, nu le vezi, n-ai cum. Și atunci ție, care ești în afara sistemului lui, ți se pare că e un miracol, dar de fapt nu este. Pentru el nu este, pentru că el știe niște legi pe care tu nu le știi. Tot așa este cu miracolele în general. Depinde de poziționare. Cine este în sistem vede anumite acțiuni drept miraculoase. Cine este în afara sistemului le vede ca ceva normal. Dumnezeu, de exemplu, când se uită la miracolele acestea care ne uimesc pe noi, el nu le vede drept miracole pentru că în lumea lui ele sunt normale. E o normalitate. Deci când te situezi pe poziția creatorului, și uite, au mai descoperit o lege, credeau că e un miracol. Da? Acum au explicația. Și tot așa ni se dă încet, încet, câte ceva din minunata lume a lui Dumnezeu. De aceea, când spui, când auziți, de exemplu, pe unii spunând că miracolul încalcă legea naturii, e greșit. Pentru că nu se încalcă nicio lege a naturii. E inexact. De fapt, natura asimilează, spunea C.S. Lewis, asimilează acest eveniment cu ușurință și îl armonizează cu celelalte evenimente din natură. Da? Cauza aparentului miracol sau miracolului de moment este activitatea lui Dumnezeu și rezultatele decurg potrivit legii naturale. Da. Bine, am putea filozofa mai mult despre aceasta, dar rețineți doar acest aspect, că trebuie să fim deschiși la lucrările lui Dumnezeu, da? Însă cu precauție, să nu dăm definiții radicale. Asta e lumea lui Dumnezeu, nu e lumea noastră. Și Dumnezeu lucrează când vrea și ce vrea El în lumea aceasta. Deci când mai apare câte un miracol, așa, pentru noi, e un semnal harului lui Dumnezeu, un semnal bunăvoinței Lui. Da? Nu este o excepție neapărat. Ce este așadar un miracol, dacă ar fi să le adun toate logic? E o formă a revelației lui Dumnezeu. Dumnezeu adică se descoperă pe sine în miracole.
Și această revelație poate fi observată de oricine. Însă, nu poate fi înțeleasă, descoperirea aceasta nu poate fi înțeleasă decât prin credință. Da? Asta e important. Noi vorbim despre un eveniment, dar nu trebuie neapărat să căutăm o explicație naturală, normală. Poate că nu poate fi explicat acel eveniment. Dar altceva mă interesează, că orice miracol pe care Dumnezeu îl îngăduie are sens, are scop, are semnificație. Da? De exemplu, în Faptele Apostolilor 14, ce am citit noi, se precizează clar că scopul semnelor și minunilor care se făceau prin apostoli era să adeverească predicarea cuvântului apostolilor. Scopul era altul decât oamenii să fie uimiți de un miracol. Și asta mă deranjează foarte mult când văd pe unii care pretind să fie vindecători, da, proroci și alte acțiuni așa, pentru că atrag atenția asupra lor. Nu? Întotdeauna miracole au avut ca scop cuvântul lui Dumnezeu, biserica lui Hristos, glorificarea lui Dumnezeu. Nu există miracol făcut doar de dragul miracolului, era să zic bine. În miracole Dumnezeu se manifestă pe sine, își manifestă dragostea sa și libertatea sa, puterea sa. El este liber în universul lui să facă orice vrea. Am întrebat cum recunoști un miracol, că e adevărat sau nu e adevărat. Sunt criterii multe. Citind în Faptele Apostolilor din nou, am extras următoarele criterii. Deci, ce criterii ai să autentifici un miracol? În primul rând, un miracol este acel eveniment, acea descoperire a lui Dumnezeu, care e în conformitate cu natura morală a lui Dumnezeu, care permite miracolul respectiv. Asta e important, pentru că Biblia spune că și cel rău face miracole. Și atunci, cum deosebești miracolul bun de miracolul rău? E, are de-a face cu natura morală a lui Dumnezeu. Nu pot să spui, acesta este un miracol pe care Dumnezeu l-a făcut, câtă vreme este contrar sfințeniei lui Dumnezeu, să zicem. Da? Auzeam de vindecători din aceștia care aveau pretenții de vindecare și, în sfârșit, greu de dovedit, strângeau 10.000 de oameni pe stadioane sau în alte părți. Și după aia se descoperea că e curvar, că e imoral, trăia cu nu știu cine. Sau era hoț, fura, da, bani, mulți, erau băgați în închisoare, vindecătorul. Cum e posibil? Tot ce a făcut el înseamnă că n-a fost curat. Da? Înseamnă că ceva n-a fost în concordanță cu caracterul moral al lui Dumnezeu. Și e ușor să descoperi lucrul acesta. E foarte bine ca biserica din când în când se confrunte pe toți aceștia care au pretenții de a fi făcut miracole. Și chiar tu, dacă ai avut parte de un miracol în viața ta, verifică-l. Vezi dacă... Cum a venit acel miracol? În ce context a fost? E în concordanță cu caracterul moral sfânt al lui Dumnezeu? Sau nu? Că cine știe, te poți trezi cu alte lucrări demonice. De asemenea, am observat că în Cartea Faptele Apostolilor un miracol autentic este un miracol încadrat în planul lui Dumnezeu și nu în planul oamenilor. Adică nu am văzut miracole de dragul miracolului, spectacolului, cum se face astăzi. Nu, eu nu înțeleg naivitatea bisericilor, credincioșilor care se duc și susțin astfel de spectacole, de prost gust, aproape demonice. Că te duci și tu cu o speranță acolo. Nu, nu, nu. Înainte de a te duce la așa ceva, verifică despre ce e vorba. Cine este cel care vine acolo? Știu că vrei să fii vindecat, dar când te duci acolo, e planul lui Dumnezeu? Ești sigur că acesta e planul lui Dumnezeu?
Că eu așa văd. Toate miracolele care au fost făcute au fost partea unui plan. Atunci Dumnezeu intervine. Nu intervine pentru mofturile noastre. Că și Pavel a fost bolnav și s-a rugat de 3 ori și s-a oprit. Pentru că forța niște limite. Da. E posibil că atunci când ceri anumite lucrări miraculoase în viața ta, da, să fie pentru planul tău, nu planul Domnului. Și când îți dai seama că nu e planul Domnului, trebuie să te oprești. Asta învăț. Și apostolul și-a dat seama. Pentru că asta înseamnă să apelezi la niște promisiuni ale lui Dumnezeu care nu îți aparțin ție, nu se aplică pentru tine. Asta înseamnă să ispitești pe Dumnezeu. Ispitirea lui Dumnezeu întotdeauna a fost atunci când oamenii au cerut anumite lucrări miraculoase, spectaculoase, de dragul lor, de dragul planului lor și nu de dragul planului Dumnezeu. De aceea când vezi că o anumită lucrare nu se face, trebuie să te oprești în toată smerenia, da, și să accepți voia Domnului, chiar dacă te doare, chiar dacă nu-ți place. E mai rău să-L ispitești pe Domnul Dumnezeul tău, care devine foc mistuitor, metaforic vorbind, sigur. Dar asta înseamnă că Dumnezeu își trage mâna de pe tine. Și Pavel n-a vrut asta. Apostol să fie bolnav? Uite, apostol a fost bolnav, s-a oprit și nu s-a mai rugat pentru o anumită vindecare. S-a rugat pentru altele, a mijlocit pentru alții. Da, știa, era nevoie de o mărturie undeva. Atunci Pavel intervenea. Se ruga și el, și Petru, și ceilalți apostoli. Dar era partea planului lui Dumnezeu. Și încă ceva, cum recunoști un miracol autentic? Un miracol autentic este întotdeauna însoțit de un mesaj cu semnificație. Întotdeauna are un mesaj spiritual cu sens. Da? Încă o dată, nu e făcut de dragul spectacolului, da? De a impresiona, ci are o semnificație spirituală. Uneori, Dumnezeu îngăduie peste tine anumite miracole și vin în viața ta pentru că are un mesaj pentru tine. Și asta trebuie să vezi totdeauna. Nu așa că Domnul m-a vindecat, dar de ce? Nu știu. Nu există. Da? Există, are sens, da? Se vede. Simți. Da, e pentru tine, ai un mesaj. De aceea apreciez foarte mult pe credincioși și maturi, care chiar dacă au avut parte de un miracol în viața lor, de o vindecare, de un semn, ceva, nu se laudă cu el, cu miracolul acela. Nu fac turnee prin țară și prin lume. Explice la toți același lucru seară de seară cum Dumnezeu a lucrat în viața lor. Nu, nu pentru asta ți-a dat Dumnezeu acea lucrare. S-ar putea să fie doar pentru tine și mesajul să fie doar pentru tine. Da, miracolele au semnificație. Dar vedeți, ele cad în plan secundar. Planul lui Dumnezeu înainte, mesajul, predicarea era în frunte, celelalte erau secundare. Bun, și ar mai fi un criteriu, dacă vreți, recunoaște un miracol autentic dacă e făcut de oameni curați. Adică Dumnezeu folosește, nu, oameni sfinți. Nu cred că Dumnezeu poate îngădui și anumite miracole, să zicem, făcute de duhurile, de demon, duhurile rele, dar în Biblie, așa citesc și în Faptele Apostolilor, citesc că adevăratul miracol este autentificat de un mijlocitor, dacă vreți, moderator sfânt. Dumnezeu se folosește de apostol în primul rând. Rar se folosește și de ceilalți, o face din când în când, dar nu e, zic că, dominant în cartea Faptele Apostolilor. Bun. Dar ce este specific în această carte? Pentru că ăsta e subiectul nostru. Foarte interesant este să comparați miracolele făcute în timpul Domnului Iisus și miracolele făcute în timpul apostolilor. Arată diferit. Miracolele din Evanghelii și miracolele din Faptele Apostolilor sunt diferite, pentru că obiectivele sunt diferite. Da. Iisus, de exemplu, făcea foarte multe miracole din compasiune, din milă. Nu găsim asta în Faptele Apostolilor. Găsim în Faptele Apostolilor miracole făcute de dragul autentificării cuvântului, întăririi predicării cuvântului lui Dumnezeu sau lucrării unui apostol. Dar nu găsim
miracole de dragul compasiunii, adică fără un mesaj. Poți interpreta, dar nu e dominant. Apoi, zic, ce este specific în această carte? Aș vrea de la început să spun, poate am să uit, nu există suficiente dovezi să arătăm că miracolele au încetat după perioada apostolilor. Și tot așa, nu există suficiente dovezi să demonstrăm că nu au încetat. De aceea ne păstrăm deschiși și precauți. Asta e poziția noastră. Suntem deschiși, Dumnezeu poate lucra, suntem precauți. E posibil altceva, ca unele miracole pe care Dumnezeu le-a îngăduit în această perioadă a bisericii primare să fi fost pentru acea perioadă cu scopuri precise, irepetabile așadar. E posibil un anumit tip de miracol să nu se mai repete niciodată. Vă dau exemplu învierea. Oricât am întoarce, oricât câte pretenții sunt și astăzi, foarte rar găsești pe cineva, chiar la escroci aceștia religioși, găsești că a făcut o înviere. Hai, merge cu umbra, mai merge, mai cu basmale, mai cu... Încearcă să repete ce au făcut apostolii. Ridicol. Este absolut ridicol. Dar nici măcar ei nu pretind înviere. Ei, uite că au fost învieri în perioada apostolilor care nu le mai găsim în istoria bisericii. De ce? Pentru că învierile au avut alt obiectiv. Și asta e important, iarăși subliniez. Contează perioada de miracole în care Dumnezeu lucrează intens, ce obiective are? Care e scopul lor? Nu există miracol fără scop, fără sens, fără semnificație. Deci, iată ce concluzii am adus eu în final ca lecții practice. Am patru idei. În primul rând, miracolele au fost parte a misiunii bisericii. Miracolele nu pot fi decuplate, separate de misiunea bisericii. De aceea Dumnezeu îngăduia miracole, semne, minuni, da? Pentru ca să întărească misiunea bisericii, să confirme misiunea bisericii. Așa cum a confirmat misiunea lui Iisus Hristos. Da? Misiunea bisericii era să îndeplinească sau să continue mandatul lui Hristos. De aceea Dumnezeu a hotărât să le dea anumite puteri. Conform Fapte 1 cu 8, nu? Spune Iisus către ucenici, voi veți fi martori, da. Veți fi martori când o putere se va coborî peste voi. Vedeți legătura. Miracolele împlineau promisiunea lui Iisus. Nu a spus tot Domnul nostru ucenicilor că voi veți face lucrări mai mari decât am făcut eu? La ce se referea? Nu cred că se referea la, să zicem, calitatea miracolelor, ci la cantitate. În sensul că ucenicii vor fi martori la niște lucrări excepționale, nu la lucrări ca ale lui Iisus, mai locale, individuale, ci, iată, coborârea Duhului Sfânt, nașterea bisericii, răspândirea adevărului Evangheliei în toată lumea. Ăsta e miracolul. Da, semnele doar adevereau acest mare obiectiv. Asta, zic, este de reținut. Că miracolele sunt parte integrantă a misiunii bisericii. Și astăzi cred la fel. Noi nu avem voie să ignorăm partea de semne, puteri, minuni. Nu. Nu cred că biserica e chemată la asta, să fie închisă, rigidă. Da, nu, noi nu avem treabă cu acestea. Nu. Asta înseamnă să îngrădești lucrarea Duhului Sfânt, asta înseamnă să îl limitezi lucrarea lui Dumnezeu când vrea în lumea lui. Poate că semnificația acestora, obiectivul lor diferă, dar miracolele sunt parte a misiunii bisericii. A fost și asta va fi totdeauna. Asta e prima lecție. A doua lecție pe care o am aici, pe care o învăț, este că miracolele însoțeau
și împuterniceau mesajul și mesagerii bisericii. Adică avem dovada chiar în textul nostru. Mai vă aduc încă un text în Evrei, capitolul 2, versetul 4. Când în versetul 3 spune, se vorbește despre mântuirea care a fost vestită întâi de Domnul, ne-a fost, zice, adeverită de cei ce au auzit-o. Versetul 4 spune, în timp ce Dumnezeu întărea mărturia lor, mărturia apostolilor, cu semne, puteri și felurite minuni și cu darurile Duhului Sfânt împărțite după voia sa. Da, vedeți, miracolele, semnele, le punem toate la un loc, da, semne, minuni, puteri, toate sunt miracolele. Acestea confirmau, întăreau mărturia apostolilor. În Faptele Apostolilor găsesc de foarte multe ori această legătură între predicare și miracol. Dumnezeu a fost la lucru. Dumnezeu i-a dat și lui Petru, și lui Ioan, și lui Pavel, și Barnaba, la toți acești apostoli le-a dat vedenii. I-a făcut să poată face vindecări. Da? Scopul era să se întărească mărturia acestora. Da? Așa văd. Miracolul este ca și o ușă deschisă pentru mărturie. În anumite situații când puterea cuvântului nu este suficientă și Dumnezeu consideră că e nevoie de mai mult, se deschide ușa miracolului, a semnelor. E posibil, da? Să zicem, mergi la un trip, mergi undeva într-o lucrare și ești încolțit, vrei să vorbești. Da, spune cuvântul că Duhul îți va pune pe limbă ce să spui, te va inspira, dar cred că poate deschide și oportunități noi. V-aș da mai multe exemple și din viața mea pentru aceasta. Le consider semne cel puțin, nu neapărat puteri extraordinare, în care aceste miracole deschideau ușa pentru cuvânt. Da? Semnele așadar, minunile, puterile, nu erau substituți pentru cuvânt, pentru predicare, ci confirmare a cuvântului. Cuvântul era unealta principală prin care Evanghelia se răspândea. Puterea stătea în mesajul, în conținutul Evangheliei, moartea, învierea lui Iisus Hristos. Citiți în Faptele Apostolilor și veți vedea, ăsta este subiectul principal al predicării apostolilor. Hristos, cristocentric, moarte, înviere, înălțare. Că au venit și niște semne, au venit pentru confirmare. Credința oamenilor nu se provoca datorită faptului că vedeau miracole, ci pentru că mesajul cuvântului lui Dumnezeu le schimba viața. Și aici avem multe de discutat legat de credință. Nu cred că semnele, minunile produc neapărat un mare număr de convertiți. Nu am văzut asta. Sunt cazuri. Da. De obicei, aceste miracole vin pentru întărirea credinței, care deja există. Asta da, sunt de acord. Să ne întărească, să sprijine credința. Vedeți, cei necredincioși vor dori mai multe dovezi. Asta pentru că miracolele nu sunt secretul transformării interioare. Uitați-vă în icone, cazul nostru din Fapte 14. Apostolii au făcut miracole, dar apoi au fost bătuți bine. Așa citim. Uneori semnele și minunile, dimpotrivă, pot conduce pe oameni la concluzii greșite. Când s-a făcut vindecarea ologului din Listra, aici în Fapte 14, ați văzut rezultatul. Vindecarea a dus pe oameni la închinare față de oameni, față de apostoli. S-au închinat lor. Nu s-au închinat lui Dumnezeu. Și de aceea apostolii intervin și opresc erezia aceasta. Deci, nu este nicio garanție că un miracol, da, va fi bine înțeles. Nu, altceva trebuie înțeles. Oamenii trebuie să înțeleagă cuvântul că va exista un semn, o putere, o minune însoțitoare
Asta este harul lui Dumnezeu. Este bonus. Dar obiectivul principal al bisericii la început și al nostru astăzi trebuie să fie predicarea cuvântului lui Dumnezeu. Asta cred că schimbă inima omului. A treia concluzie pe care o am. Miracolele erau confirmarea suveranității lui Dumnezeu în mântuire. Ce confirmau aceste prezența miracolelor era că Dumnezeu e suveran în lumea Lui. Și dacă ai parte de un miracol, și dacă vezi, auzi, sper că asta nu te duce la gelozie. Nu? Să zici, vreau și eu. Așa ca și copiii mici. Nu, astfel de lucrări, când ele există, trebuie să te facă și pe tine și pe cel care le-a trăit, să înalțe slava către Dumnezeu. Gloria să fie a lui Dumnezeu. Pentru că prin aceste semne, miracole, minuni, Dumnezeu își arată și manifestă puterea, suveranitatea în mântuirea noastră. Miracolele, știți, vin la pachet, dacă mi-e permis asta. Ești născut din nou, pus pe calea sfințirii și poate la pachet vine și un miracol sau miracole. Deși cel mai mare miracol se spune doar și cântăm asta, nu? Cea mai mare minune din inimă, cea mai mare minune care este? Schimbarea ei. Nu? Deci, miracolele lucrează în mod suveran prin mijloacele rânduite de Dumnezeu, nu prin cele rânduite de oameni. De exemplu, de foarte multe ori, aproape exclusiv în Cartea Faptelor Apostolilor, știți că miracolele sunt însoțite de rugăciune? Ca urmare a rugăciunii s-a produs acea lucrare specială a lui Dumnezeu. Asta mi-a plăcut foarte mult. Și v-aș da exemple. Fapte 5, fapte 12, fapte 16, fapte 28. Da, rugăciunea. Providența lui Dumnezeu. Când apostolii erau în închisoare, biserica s-a strâns la oaltă și s-au rugat până s-a cutremurat locul unde erau. Efectiv. Dar se rugau. Nu stăteau numai acolo. Da, sunt de acord că Dumnezeu așteaptă să participăm prin rugăciunile noastre în producerea miracolului, dacă tot vrei. Dar să nu fie pentru tine, să fie pentru slava Lui. Să demonstrezi prin aceasta suveranitatea. Doamne, arată-ți Tu puterea. Nu? Scopul nu este ca respectiva să fie eliberat, vindecat. Nu, întâi, Doamne, Tu să fii glorificat. Apoi, dacă se poate, să fie și vindecat. E ok. Mulțumim de bonus. De asemenea, am observat că în cartea aceasta că miracolul este legat de credință. Rar găsim un miracol care să fi convertit pe cineva. Pentru că, vedeți, credința noastră nu se bazează pe miracole. Și ce dacă Dumnezeu nu-ți mai dă un semn, nu-ți mai face o minune așa? Nu miracolul aduce credința, dar miracolul poate sprijini credința. De aceea și în Ioan 20, Ioan scrie că toate aceste lucruri, semne pe care le-a făcut Iisus, zice, au fost scrise pentru a voi să credeți că Iisus Hristos e Fiul lui Dumnezeu, să aveți viața veșnică. Nu înțeleg atunci de ce unii se laudă cu aceste miracole. Eu cred că miracolele sunt date pentru a sprijini credința, eventual pentru a crește credința, sau chiar pentru a judeca, a cântări, în sensul acesta, a judeca credința unora. Nu miracolul naște credința, ci credința naște miracolul. Ordinea e importantă aici. Și ultimul gând pe care l-am, miracolele în biserică n-au încetat niciodată să existe, dar decizia de manifestare a lor îi aparține lui Dumnezeu. Da, suntem de acord că Dumnezeu poate lucra oricând, însă cel care decide nu e omul, ci este Dumnezeu. Și atunci când miracolele se făceau prin apostol, da, și ei știau, Dumnezeu face, nu ei. Nu și-au
tras asupra lor slava, nu, acelei lucrări. Obiectivul era mai presus de apostoli. Ei știau aceasta. Obiectivul era ca să fie glorificat Dumnezeu. Din nou cred că anumite miracole au încetat. Cred că Dumnezeu lucrează în continuare și astăzi, pentru că e același Dumnezeu. Dar pentru că obiectivele și scopurile anumitor semne și minuni au încetat. Și ele, aceste lucrări, au încetat. Sunt parte a lucrării lui Dumnezeu. Poate ne așteptăm mai degrabă la alte tipuri de semne, minuni și puteri. Nu cred încă o dată că e normativ totul. E posibil ca Dumnezeu să ne surprindă și cu alte tipuri de lucrări. O să vedem. Unele să știți că există. Când îți vin niște arabi și îți spun ni s-a arătat Iisus într-o vedenie. Și nu spune unul, doi, spun mii de arabi. Unde o încadrez asta? La semne. Probabil, da. Vedeți, altfel se manifestă astăzi. Da. Sau când vin misionarii care au suferit pentru credință și îți spun modul în care Dumnezeu i-a scăpat din situații limită, da? Cu prezența îngerilor care înconjurau casa sau înconjurau pe ei și păgânii vedeau îngerii și ei nu vedeau. Unde încadrez asta? Deci nu avem genul acesta de semne și minuni, nu le avem prezente în Faptele Apostolilor, dar ele sunt prezente astăzi. Deci, ne așteptăm ca Dumnezeu să lucreze variat și astăzi, așa cum vrea El. Asta este important. Cum vrea El, El decide și nu noi decidem. Da, aceste miracole, aceste intersectări, vizite ale Dumnezeirii între noi, n-au încetat niciodată. Biserica e pregătită să le primească, să le folosească pentru glorificarea lui Dumnezeu, mântuirea oamenilor, dar decizia de manifestare a acestor semne, puteri, minuni, îi aparține lui Dumnezeu. Noi trebuie să ne știm limitele, să avem grijă ca gura noastră să nu-L ispitească pe Dumnezeu și nu cumva să preluăm aceste lucrări ca și cum ar fi ale noastre. Feriți-vă de acest lucru, pentru poate că, pare rău să închei așa mai negativ, dar poate că noi nu experimentăm anumite lucrări ale lui Dumnezeu pentru că nu suntem pregătiți, pentru că am făcut greșeala să ni le atribuim nouă, pentru că le-am transformat în lucrările noastre. De aceea Dumnezeu nu ne le mai poate da. Dar când El este glorificat, când El este la... când ne vede inima și vede că poate să lucreze prin unii dintre noi, o va face nu neapărat spectaculos. Pe mine nu mă atrag aceste semne, lucrări spectaculoase, pentru că sunt prea spectaculoase. Știți, când Iisus a fost ispitit, una din ispite care a fost să seară de pe strașina templului, că îl vor prinde îngerii. Adică El, Hristos, i s-a oferit de cel rău să cucerească lumea asta prin spectaculos, prin supranatural, prin popularitatea. Uite ce face, extraordinar. Nu, aceiași care au asistat la vindecările lui Iisus, la miracolele lui Iisus, l-au răstignit mai târziu. Nu e o garanție asta. Iisus nu alege calea aceasta. Dacă ar fi ales-o, ne-ar fi dat la toți niște puteri, așa, una altă, ca în filme astea, science fiction, da? Care ne bulversează mintea și ne dă speranțe false, nu? Deja nu vă uitați foarte des la aceste filme. Da? Și nu citiți cărțile acestea și nu încurajați copiii voștri să citească multă fantezie, imaginație din asta bolnavă. Pentru că s-ar putea să nu mai poată face distinția într-o zi între ce este real și ce este virtual. Trebuie să ținem echilibru, să fim realiști. Da, Dumnezeu intervine oricând în lumea Lui. E lumea Lui, nu este a noastră. Dumnezeu o face oricum în fiecare zi. Tu nu-ți dai seama. Tu te-ai obișnuit cu miracolul, dar El lucrează mereu.
Sunt acte extraordinare ale puterii lui Dumnezeu. Ele însă au totdeauna obiectiv. Când Dumnezeu permite așa ceva, sunt obiective pentru glorificarea Lui, pentru deschiderea de uși noi, pentru predicarea Cuvântului lui Dumnezeu, pentru misiunea bisericii. Uită-te întotdeauna la scop, la semnificație, și asta te va face să fii mai precaut, mai atent, mai prudent și vei ști să-ți găsești locul. Pentru că locul nostru este în planul Său. Nu noi îl programăm pe Dumnezeu ce să facă în lumea noastră. De-aia, cum e posibil ca acești vindecători să-L planifice pe Domnul? La ora 6 avem vindecare. La ora cu tare, da, veniți că gata, am rezolvat, wireless. Gata, s-a rezolvat. Cum e posibil? E ridicol. De aceea, vedeți, creștinismul și-a pierdut din mărturie datorită acestor proroci falși, apostoli falși, vindecători falși. Sper că nu ești unul care îi admiri. O, că speranță există? Da, există. Dar dacă îți cunoști locul și ești echilibrat și Duhul îți dă cumpătarea, înțelepciunea respectivă, nu vei cădea în plasa întinsă de acești oameni falși și vindecători falși. Există suficient miracol, numai trebuie să-L vezi, să deschizi ochii mari, să-L vezi pe Dumnezeul acesta la lucru. N-ai nevoie de spectaculos, ai nevoie de credincioșie, de perseverență, de ascultare, să te sfințești și vei vedea lucrări mai mari decât unii așteaptă. Vei vedea minunea de ca viața ta să se transforme și viața celor din jur să se transforme. Nu poate fi alt miracol mai mare decât acesta. Ca o inimă rea să fie transformată într-o inimă bună. Ca un om care e mort în păcatele lui să fie adus la viață împreună cu Hristos. Acesta e Dumnezeul nostru cu adevărat. Acestui Dumnezeu să fie toată slava vecii vecilor. Amin. Amin. Vă invit să vă ridicați în picioare, să ne mai dezmorțim puțin. Și dacă în contextul cuvântului pe care l-am auzit în dimineața asta, considerați că mai mult decât orice altceva avem nevoie de Dumnezeu, avem nevoie de răscumpărarea Lui, avem nevoie de El în viețile noastre în orice moment, atunci vă invit să cântăm împreună următoarea cântare. Oh,
Să fim conștienți că de Tine avem nevoie și nu de alte lucruri, doar de Tine. Și să fim conștienți de lucrul ăsta tot timpul, nu numai când sună bine o cântare. Și Sami ne îndemna săptămâna trecută să avem grijă. Cântările pot să se joace cu emoțiile noastre și nu ăsta e scopul pentru care noi cântăm aici. Scopul cântărilor e să fim conștienți și să ne rămână de-a lungul săptămânii, în absolut orice ipostază, în absolut orice circumstanță, să ne rămână îndemnul pe care ne-l dă cântarea. Doamne, ajută-ne! O să cântăm o cântare nouă, în continuare, și vă rog să ocupați locurile. Cântarea a fost compusă de niște frați de-ai noștri dragi, care ne-au vizitat de la Cluj. E vorba de familia Lup, Cătălin și Ramona. Și cântarea se numește Dați Domnului slavă și cinste și sperăm să o învățăm cât mai repede împreună. Care a venit
Avem o fată specială și deosebită între noi pentru prima dată, Yasmina Selena, și a fost cât se poate de cuminte, nu-i așa? Am ținut-o atât aici și ea a fost cuminte. Bine ați venit toți cei care o însoțiți astăzi la această sărbătoare a binecuvântării ei și aș vrea să vă rog să vă ridicați în picioare, să vă vedem pe toți. Vă mulțumesc foarte mult, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Și avem și un oaspete special, care este Marius Panda de la Adoram. Marius, ești în direct, te rog să vii aici și uite ce am eu pregătit pentru tine. Știu că e târziu deja și nu vreau să vă încerc îndelunga voastră răbdare. Mă bucur mult că sunt împreună cu voi în dimineața asta aici. Mă bucur mult să fiu cu Arpi, cu Rafi, cu fetița lor la binecuvântare. Dumnezeu să o binecuvânteze. Amin. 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 Și mă bucur mult să văd în fața mea miracolul lui Dumnezeu. Nu sunt doar cuvinte pe care vreau să le folosesc așa, să le arunc. Voi sunteți cel mai mare miracol al lui Dumnezeu. Biserica este miracolul lui Dumnezeu. Cornelia, unde ești? S-o ascuns pe acolo, pe undeva. Tu ești miracolul lui Dumnezeu pentru zona în care El te-a așezat. Cornelia este fosta mea colegă în clasele 1-4. Am fost cu ea în clasă. Mă bucur mult să o văd și să văd că Dumnezeu o folosește. Tot ceea ce Dumnezeu face este un miracol. Poate uneori ni se pare că funcționăm ca un ceas elvețian, așa, l-o tras cândva cineva și merge. Dar vreau să știți că faptul că inima noastră bate astăzi este un miracol. În ultimele 2 săptămâni, fără a avea intenția să întristez pe cineva, am participat la mormântarea 2 tineri, 38 de ani și 43 de ani. A căror inimă s-a oprit. Faptul că noi suntem în dimineața asta e un miracol și este miracolul Lui. Faptul că pomii înfloresc este un miracol și este miracolul Lui. Faptul că suntem în viață, faptul că Yasmina este astăzi aici este un miracol. Și știți care e miracolul ăsta? Miracolul că El ne-a iubit. Amin. Tot ceea ce se mișcă în universul acesta este mișcarea dragostei lui Dumnezeu pentru noi. Fii conștient de asta. Cu asta vreau să te las în dimineața asta. Cornelia, spuneai despre greutățile slujirii tale acolo. Ești convins că fratele păstor are greutățile slujirii lui și în slujire nu-i ușor. Dar știți ce a spus Dumnezeu Tatăl Fiului Său când a ieșit din apa Iordanului? Tu ești Fiul meu prea iubit, în care îmi găsesc toată plăcerea. Tu ești Fiul meu prea iubit în care îmi găsesc toată plăcerea. Nu i-a spus nici că va fi cel mai mare evanghelist, nu i-a spus că va fi și el mai mare vindecător, nu i-a spus nici măcar că va fi mântuitorul lumii, a spus Tu ești Fiul meu prea iubit în care îmi găsesc toată plăcerea. Și imediat după asta a fost dus în pustie. Și primul lucru cu care diavolul l-a ispitit a fost identitatea lui. Dacă Tu ești Fiul lui Dumnezeu, și o scos din tot contextul cuvântul prea iubit, atunci demonstrează. Nu suntem aici să demonstrăm, așa cum fratele spunea, minunile lui Dumnezeu, El le face prin noi atunci când El hotărăște, dar suntem aici să demonstrăm că suntem fiii Lui prea iubiți. Amin? Și scăldați-vă în dragostea lui Dumnezeu și în împlinirea asta. Noi suntem fiii Lui prea iubiți. De aici primim resurse, de aici primim putere în slujirea noastră și în viața noastră de trăire. În fiecare zi cu Domnul. Să fiți binecuvântați de Domnul Iisus. Mulțumesc. Amin. Mult. Mulțumim mult. Domnul să te binecuvinteze. Copiii sunt o binecuvântare de la Domnul. Rodul pântecelui este o răsplată dată de El, ne spune Psalmul 127. Și astăzi, familia Catona sunt împreună cu noi pentru că Dumnezeu
le-a dăruit o moștenire și o binecuvântare. Duminica trecută am lipsit pentru că am fost la o familie cărora Dumnezeu le-a dăruit 2 copii odată. Și avem o poză și vă transmit salutări cu ocazia asta de la biserica din Bludenz. Am fost cu Dana și am avut un timp minunat și primit salutările de la familia Bogoșel și de la socrii lui și de la toți cei care ne-am bucurat împreună cu el. Rafael și Eliseia sunt copii cuminți, extraordinar de cuminți chiar, și se pare că el este mai cântăreț decât ea. Dar Domnul să-i binecuvinteze. Familia Catona, Arpi și Rafaela vă invit aici cu tot dragul, împreună cu întreaga voastră familie. Și aș vrea să citim cuvântul Domnului pe care îl găsim scris în Cartea Numeri, în capitolul 6, de la versetul 22. Haideți și mai încoace, haideți! Numeri, capitolul 6, de la versetul 22. Atunci când vom auzi numele Iasminei Selena, cu toată biserica vom spune amin. Domnul a vorbit lui Moise și a zis: vorbește lui Aron și fiilor lui și spune-le: așa să binecuvântați pe copiii lui Israel și să le ziceți: Domnul să te binecuvinteze și să te păzească, Iasmina Selena. Amin. Domnul să facă să lumineze fața lui peste tine și să se îndure de tine, Iasmina Selena. Amin. Domnul să-și înalțe fața peste tine și să-ți dea pacea, Iasmina Selena. Amin. Astfel să pună numele meu peste copiii lui Israel și eu îi voi binecuvânta. O să am nevoie de un microfon pentru că în minutele următoare, împreună cu familia, împreună cu Arpi și împreună cu Rafaela, ne vom ruga Domnului și aș vrea să ne ridicăm cu toți în picioare la acest moment de rugăciune. Doamne, vin înaintea ta și îți mulțumesc pentru această zi minunată, da, în care nu știu cum să-ți mulțumesc pentru binecuvântările care ne le oferi fiecăruia dintre noi în viața noastră, Doamne, în casa ta. Slavă ție! Îți mulțumesc, Doamne, și mă rog pentru soția mea, Rafaela. Da. Te rog, Doamne, dă-i putere, Doamne, dă-i sănătate. Amin. Și dă-i înțelepciune să putem crește copiii. Amin. După voia ta, Doamne. Amin. Mă rog, Doamne, și pentru, și îți mulțumesc și pentru cele 3 fetițe minunate, Doamne. Amin. Îți mulțumesc, Doamne, pentru Alesa, Doamne. Amin. Îți mulțumesc, Doamne, pentru Beatrice, Doamne. Amin. Îți mulțumesc, Doamne, pentru Iasmina, Doamne. Da. Binecuvântează-le Tu, Doamne, și... Amin. Ia-le Tu în brațul Tău, Doamne. Amin. Și poartă-le Tu de grijă de cele rău, Doamne. Amin. Mă rog, Doamne, și pentru familia mea alărgită, Doamne. Amin. Și pentru familia soției mele, Doamne, și pentru, da, cei din biserică, Doamne, care au nevoie de Tine, Doamne. Ai mine, și pentru, Doamne, cei bolnavi, Doamne, care are nevoie de vindecare, Doamne. Te rog, pune mâna Ta peste ei, Doamne, și, amin, atinge-le inimile lor, Doamne, și dă-le vindecare, Doamne. Amin. Îți mulțumesc pentru binecuvântările care mi le-ai dat în viața mea, Doamne. Da. Și îți mulțumesc pentru sănătatea care mi-o oferi, Doamne. Slavă Ție. În numele Tău m-a rugat. Amin. Amin. Doamne Iisuse, îți mulțumesc că suntem astăzi aici. Da. Îți mulțumesc pentru cele 3 fete a noastre. Da, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, pentru părinții mei, pentru sora mea, pentru Arpi. Da, Doamne. Îți mulțumesc, Doamne, pentru tot ce ai făcut în viața noastră. Slavă Ție. Te rog, Doamne, să ai grijă în continuare de noi. Amin. Să ai grijă, să ne ajuți să creștem fetele în ascultare de Tine. Amin. Te rog să ai grijă de familia noastră, de familia lui Arpi. Amin. Și te rog, Doamne, să binecuvântezi fiecare persoană care e astăzi aici. Amin. În numele lui Iisus m-a rugat. Amin. Amin. În minutele care urmează, cântăm
cântarea pe care o știm deja și o cântăm cu toții în asemenea momente. Domnul păcii să fie cu tine în furtuna sau zile senine, din potirul divin să-ți dea pace din plin, pacea lui, pacea lui peste tine. Slava Lui să fie cununa peste fiecare dintre noi. Mergeți și fiți fiți o binecuvântare. Dumnezeu să vă binecuvânteze.
Oh.